Cum cânta Ilie? Mămăligă cu cârnache. Uite, așa fac și eu acum. Ashali salam danam. Așa arată chiar acum, că tot m-ați întrebat ce cantități spun. Nu știu, pui atât cât ai. Uite, la funda aia e vită, ăla e grăsime de porc cu carne de porc. Nu știu câte chile de carne am aici. Vreo 30 ceva, așa că îți pun 5 pliculețe de boia iute, 5 pliculețe de boia dulce. De început sare și piper după gust. Amestec din oră în oră, așa mai amestec și pășu după gust. Cum îmi place, așa-i fac. Și acum, ăsta e sportul pe ziua de astăzi. Aici te trec apele de te găsesc dracii. Pun un pic de apă ca să pot să bag mâinile prin ăsta. Ia. Aici acum fac cel puțin o jumătate de oră. Și după aia din oră în oră, la fel, câte 5-10 minute. Că nărai fi al mama dracu. Bă, da, niște sare dintre asta de amare, îi zici că e naftalină. N-am mai văzut sare de asta până acum. Așa de albă e sticloasă. Și uite așa.